în cinstea celei care a plecat. Azi noapte a plouat ca de obicei, că Dumnezeu face ce vrea. O noapte plouă în cinstea mea, o noapte plouă în cinstea ei. Azi noapte însă a plouat în cinstea celei care a plecat. A plecat? Cine a plecat? N-am plecat nici eu, nici ea. A plecat altcineva. Dar cine a fost, nu știm nici noi. Știm doar că am găzduit-o amândoi și am găzduit-o fiindcă ne-a plăcut. Pe semne, Dumnezeu așa a vrut că 6 săptămâni în șir, din ziua când ne-am întâlnit o clipă, nu ne-am despărțit și le-am trăit la fel tu trei, sorbim doar din parfumul ei, parfum de trandafir. A stat cu noi și am stat cu ea ca 2 pantofi pe o buhara, ca 2 mâini într-un manșon, ca 2 flori de crin pe un blazon. Și totdeauna am fost așa, ea tot cu noi, noi tot cu ea, și totdeauna am fost la fel un trio de violoncel cu care ea ne sincopa, ne îndepărta, ne apropia și mână în mână cu amândoi se destrăma și se întregea cu fiecare dintre noi. Și totuși, iată că a plecat. De ce a plecat? Nici Dumnezeu nu știe, știm doar atât că n-are să mai vie, chiar dacă ar fi să o întoarcem iar din drum. Și norii plini și grei de o ploaie nouă au hotărât solemn să nu mai plouă în cinstea nimănui de acum.